Pe data de 3 februarie 2004 și a avut consiliul local, conform dispoziției primarului Oana Begreț, a fost convocat ședință. După ședință am aflat că a fost un proces verbal, nu întocmit toate modificările în decizie. Noi am propus domnului primar, conform articolul 16, legea 46, să convoace consiliul ca toate neajunsurile care au fost în anterior să le corectăm. Dar lui a refuzat, atunci, conform legii 46, articolul 16, punctul 25, dacă primarul și viceprimarul refuză, au dreptul o treime, Consiliul să convoace ședință. Și l-ați convocat? Noi, 10 consilieri, am depus demersul la Așa? primărie unde a fost înregistrat că scrie în lege demersul secretarul Consiliului Ghidighici și primarul. Am făcut ordine de zi, am indicat toate punctele, ne-am însemnat și am înregistrat în primărie. Și mai departe? Mai departe, conform ordine de zi, ne-a prezentat în fața primăriei. Primăria a fost închisă, în primărie se afla fișorul lui, domnul Oana Begreț, Alexandru Begreț, care în calitate de jurist activează și judecată statul Bucan, prin încheiere a fost suspendat din funcție și încă două persoane erau în înăuntru. Nici nu era la sua prindă, mă, ce stă noi aici? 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 Ce stă noi drumul. Ce stă noi aici? Ce stă noi aici? Ce stă noi aici? Ce stă noi aici? La telefonul poliției îl aveți? Nu știu, am și trebuie să vă spun. Dă drumul cu vinitorul, cu vine, mai chemăm poliția. Auzi? Să scrie mai rău. Am scris demers. Cum am sunat șefii, suntem și atribuții avem noi, spun și vă atribuții ceva. Că scrim noi la șef, dacă poliția nu se implică. Asta e, că scrim noi, pentru că nu se poate în țara asta să fie iată atâta nedreptate. Și eu am ușit să forțez lucrurile. Dar nu s-a spus nimic, uitați, ei sunt aici, de ce să se refiți faci? Pe câte ori poliția stătea aici? Nu sunt grații. Nu de voie să intrăm înăuntru. Am sunat comisarul. Tocmai atunci ni se permitea să intrăm. Asta ce e? Asta e... Am raportat acum jos măsuri și măsuri trebuie. 11 consilieri au fost prinzeți în fața primăriei pentru convocarea ședinței. Și n-au putut să facă ședința. În legătură că dumnealui personal, pe secretară a Consiliului, statul Ghidighici, pe secretară nu e a primăriei, e a lui personal, e a Consiliului local, a eliberat-o de la serviciu. Și din cauza aceasta, consilierii n-a putut să convoace ședință. Una la mână. A doua, primăria a fost închisă. Noi putem să întâlnim înăuntru, discutăm pe tema asta. Domnului categoric n-a deschis primăria. Am fost nevoiți să chemăm poliția, cazul dat. Practic, consilierii, noi toți am discutat întrebarea dată afară. Nu afară, imposibil. Știți cum? Întuneric și mai departe. La poliție ați depus o plângere? Da, la poliție noi am depus o plângere, dumnealui, pe ce? Pe ce fapt? Pe faptul că dumnealui categoric ne-a interzis să intrăm în încăperea publică. Primăria e publică, dar nu e particulară
Și mai ales voi în calitate de consilieri. Da, toți consilierii. Și încă după asta mai a fost încă câteva persoane din sat. Practic, dumnealui ne-a blocat activitatea consiliului local. Și acum ce intenționați să faceți? Noi am depus alt demers, repetat, în legătură că secretarea consiliului se află la sesiune. Deci nu putem să convocăm. Dumnealui ne-a promis că pe data de 3 aprilie, la ora 10, va fi convocat ședința Consiliului Sătesc Ghidici. Așteptăm că dacă secretarea lipsește la ședință, ședința Consiliului e ilegală, că n-ar și induce proces verbal. Ce noi mai? Toate documentele pregătit, avizurile, proiectul de decizie, tot ce trebuie pentru ședința Consiliului. În legătură cu secretarea Consiliului, Cojocar Cristina, a lipsit, ședința n-a avut loc. Dar de cât timp n-a mai avut loc o ședință de Consiliu? Nu, a fost 3 februarie ședința. A fost convocată, din 8 întrebări, numai 2 au fost precautate. În legătură că toate întrebările în ordine de zi n-au fost pregătite. Orice întrebare care e ordine de zi, te-a și foarte bine pregătit să prezinte... să prezinte toate materialele pentru adoptarea unei decizii. Dacă nu sunt prezentate toate materialele pentru adoptarea decizii, întrebarea dată se exclude și se pune la următoarea ședință. Dacă materialele toate s-au acumulate, se pune ședință și decizia se adoptă. Cum credeți? Cine are interes să tergiverseze? Până amu, domnul Ion Deglet a avut interes. Toate problemele care le-au fost în ordine de zi, el a avut interes. El a fost președintele ședinței Consiliului, președintele cetății cu pământuri, președintele ce în sănătate și reprezentantul a Consiliului Sătesc Ghidighici, unde în 3 februarie a fost propus candidatură care reprezentat și până ziua de azi n-a fost eliberat procura pentru reprezentantul să participe în ședința judecăți și în alte organe. Am înțeles. Prezentați-vă? Consilier local Nicolae Înghilinci. Da, despre filmările cele, ce conțin ele? Vrem să difuzăm. În timpul filmărilor a fost o persoană care a documentat toată activitatea noastră. Deci faptul că nu vi s-a permis să intrați. Dar nu ne-a permis, încăpere, a fost închis primărie. După aceea, dumnealui mai târziu a apărut cu automobilul de serviciu. Automobilul său de serviciu l-a lăsat mai departe de primărie și pe jos a prezentat în fața primăriei, nicătând o dată indicații ca primăria să fie închis. E personal. Clar. Ia, uite la mașină asta, eu da. Dă-te drumul, domn primar, să intrăm, că am înghețat afară aici. Până la ora 9 vin mașini diferite, totul Chișinău e aici. Până la ora 9-10 seara, când aveți nevoie. Așa. Până la ora 5 vineți puțin. Eu v-am anunțat prin domnul Cernavca și vin să fiu cu data de 3 aprilie. La ora 10 dimineața. Păi și eu convoc primărie, da, sau convoc consilierii. Asta e consilierii convoacă. Conform legii, consilierii au dreptul să convoace atâta cât timp... Vă să-i răspund, domnului. V-ați solicitat, eu am convocat. Dacă nu o convocam, atunci voi vă aflăm. Puteți să-l convocați. Odată și eu nu v-am refuzat. Domnul Cernavca, de ce n-ați anunțat consilierii? Nu ați refuzat. Cine eu am anunțat? Eu am anunțat, s-a spus că m-am reușit. Dar dumneavoastră aveți secretarea Consiliului care trebuia să sune, să spună la toți consilierii să nu vină, să nu fie prezentați.
Dar este secretarea Consiliului, domn primar. Doamna Raisa, eu vă răspund. Dumnealui m-a sunat. Pe mine nu mă interesează, domnul Cernac, că dumneavoastră aveți secretarea Consiliului. Nu vă interesează. Foarte multe nu vă interesează. Când faceți ședințele la ora 7, asta scoate, da? Par venit pe data de 4. Pentru a pregăti o ședință este necesar de timp. Știți de asta. Dacă e extraordinar, 3 zile înainte, trebuie să fie convocat. Știu eu legea, domn primar, foarte bine știu. Dar dumneavoastră, secretara Consiliului este care trebuie... Cum să o lăsăm pașii? Mie trebuie să ne anunțe. Că astăzi nu este ședință. Omul care s-a adresat, care a adus... De ce trebuie să mă anunțe pe mine, domnul Cernac, că dacă este secretarea Consiliului? De ce? Eu am informat persoana responsabilă, care dumneavoastră ați împuternicit-o, așa am înțeles. Este secretara Consiliului care duce cont de asta. Secretara ați vă trimat acasă, îmi spuneți. N-am nevoie să mi-i trimat acasă, trebuie să sune, să spune. Vă mai spun o dată, pe data de 3 aprilie este convocat. E prea târziu pentru... avem probleme. Ce era dacă astăzi era deschisă primăria și intrăm noi toți, normal, și discutam cu dumneavoastră toate întrebările? A localității. Da, cui sunt? Noi cine rezolvăm alte probleme în afară de localitate? Am spune și probleme. Toate prământurile care se vând în fiecare zi. Ia ca aici sunt problemele localității. Nu e chine că e să rășești glande. Nu răcânie. Alte nici nu pot foarte de acum. Foarte frumos vorbiți, domn primar. Foarte frumos. Nu răcânie. Dar și întrebări așa ard acolo. Toate ard. Chiar ar trebui să... Chiar să ne felicitați, domn primar, să intrăm în primăria satul, nu e dumneavoastră. Și ce? Și ce, mâine e zi de lucru, e zi de sărbătoare. Mâine ați vă spus. N-am nevoie să mă felicitați. Trebuie să deschideți primăria. Toți oamenii au dreptul să intre în primărie. Mai decât consilierii. După ora 5. Și trebuie să stai atunci când vice primarul să închid acolo sata acolo. De ce e? E frumos? Dar de ce e ora 5? Domnul primar, e frumos piciorul dumneavoastră șadă în primărie și să ascund? După ora 5, dacă nu e ședință... Primăria stau pe doi înăuntru. Stau în primărie. Ducul stau în primărie. Consilierii stau afară toți și îngheață și ei stau închiși acolo, ficiorul primarului. Închiși, nu deschid ușa. Frumos tare. Ele dejurne, să... Dejurne. Dar de-amă știu, ești paznic de acolo. De-amă știu paznic de acolo. Spune că om de... Așa, iată. Și spune să nu deschidă ușurile nici pe consilierii să intre. După 5. După 5, nu. Bun. Este o leacă de omenie și o leacă de rușine. Domn primar, în ziua de azi, toate proiectele decizii și avizul sunt pregătite. Trebuie doamna Cristina Cânjocar, e secretara Consiliului și a satului, dar nu dumneavoastră personală. Noi, în serviciu, am angajat-o, noi am votat. Cât e servitor? N-am înțeles. Iată poliția aici. N-am înțeles, domnule. Hai la probe. Poliția aici. De săvanule. Uite, le bată. Le bat. Am servit eu. Polițist. N-ai rușine. Domn polițist. Imediat de mine, l-ai spirit ambii. Am unul l-ai spirit, nu? Am unul l-ai spirit. Pe mine m-a insultat, am ambii. Mă tași eu în mașină, l-ai spirit. Ambii, nu știu, am unul ia. Am unul ia. De ce vană? Cobâlnea. Ei, asta e. Asta e povești vechi. Domnul Ion. Sunteți primar, vă aude un sat întreg, cum vorbiți dumneavoastră. Mie ni rușinea sta aici. E provocat. Cobâlnea, gnabile, așa se vorbește. Nu văd nimic să ardă în sat. Totul arde, în fiecare zi se vând pământ. Asta e treaba consilierilor. Este o leacă de omenie. Deschideți primăria să intrăm consilierii. Noi suntem consilieri, suntem aleși satului. Nu se deschide azi în zi de sărbătoare. Care? Mâine sărbătoare. V-am spus mâine sărbătoare. Eu v-am spus și v-am anunțat. De data nimeni de 3, nu m-a anunțat. Este secretara Consiliului care trebuie să anunțe. De 3 aprilie, la ora 10 dimineața, frumușoi, tăți ca unul. Veniți și... Frumușoi. Ședința s-o cot ca să hotărească Consiliul la ce are în nu vrea că primarul o face consilierii. Legea spune asta. El citește numai ce trebuie să luăm. Dacă mă tai ești consilier de mulți ani, trebuie să știi. Știi noi, dar gine. Știi, dar puțin.
Da. Licitația se făcea la 11 de noapte. De noapte. Da, da. Consiliul trebuie să facă. Sigur. Tot așa cum era să-și mătă. Eu facem sara. Ați văzut? Iată, ați văzut de acum. Iată. Nu ai să șantajezi pe dinși, n-ai să-l șantajezi. Apoi cum, după 5 parte... Eu nu l-am luat atâta cât ai luat tu. Așa mai jos de amonul prea altul. Și din echip, și... Dar pe dacă nu, și spune. Eu spune drept, nu are dreptate. Are dreptate, e foarte corect. Nu poate Consiliul să numească ora sau... De ce nu s-a putut așa să vorbim, să discutăm în primărie, domnule Ioan? Dacă tăgem la cale. Pentru cine e primăria asta? Dar mai tare o agraviez. Eu nu știu ce agraviez. Chiar și am ușat la moment, trebuie înaltat zi-ntă cariera, deci nu e nici serios și acolo. Și discutăm până la urmă, să închide ușa în fața asta, nu e normală să vă. El e consiliat ca și noi. Avem secretară. Cu adresarea cu dumneavoastră, dumneavoastră nu e venit. Și dumneavoastră azi s-a dat răspuns. Pe numele tuturor consilierilor. Mă scuzați, dar mie ne-ar fi rușine ca primar să vin ca hotul să mă opresc acolo cu mașina și să stau să mă uit. Sunt consilieri sau nu sunt? Ce fac ei? Stau vreo 5 minute și pe urmă să mă plec cu mașina. Ca să spună că n-au fost în genere. Mie e rușine. Satul se uită la noi și mi-e rușine a trece prin sat. Eu cu borte de gunoi. Eu am venit... Afară? Da. Afară? Dar ce n-ați venit cu mașina, cum veniți tot de urmă? Asta e treaba noastră. Treaba dumneavoastră. Da. Domn primar, părerea mea că trebuie să deschideți primăria... Asta e public. Este o leagă de luminie la urma urmei. Azi ești primar, dar mâine nu știi cine ești. Noi vorbim, nu mai spune. El nu e secretar. El nu e secretar. Ora prădaiți aplauză. Da, istina. Dumnezeu dumneavoastră. Anunțul numele tuturor consilierilor. Consilierilor. În numele consilierilor. Ați precizat dacă o să aibă loc. Și eu v-am informat că nu reușim. Am informat pe unul, pe doi și n-am dovedit. Dar v-am spus cum așa. Nu e obligat, nu e informat. Este a zis patru întrebări care zic nu serioase și nu s-au dovedit. Noi tot am reușit. Toate documentele sunt. Sunt. Pe loc. Data trecută a spus că nu avem proiect de decizie. Și nu i s-a dat procură persoanei. Cine e ursul ăsta că merge pe Mihai și din contul ăsta primăriei merge în... Dar cine îl plătește? Are procură de la primărie sau de ghidinie? Pentru că noi am votat că ursul să-i dăm, că el să ne apere interesele. A Consiliului. Domn polițist, vă rog frumos. Mie îmi pare rău că mi-a vieț așa... Am un preot pe care l-a expertiză. Nu știu cum vă gândiți dumneavoastră. Suntem totuși oameni toți. Nu, la expertiză mă duc în sat. Suntem aleșii satului. Noastră parcă așa, într-un fel, vă ștergeți picioarele de noi. Așa, parcă ar și... Eu sunt primar, dar cineva nu-i nimeni. Trebuie să fie o leacă de omenie. Mă scuzați că eu așa, dar chiar am ajuns la activitatea primarului numai să bazați numai pe minciuni. Mă iertați, mă scuzați, suntem în săptămâna oatelilor, dar chiar așa nu se poate. Iată, noi o simt mai bine. Faptul că suntem noi aici, deja tot conform legii am venit încoace. Eu dacă aș fi văzut altceva, mai important, apoi da, puteți să-mi zic. Eu încă o dată vă spun, este o leacă de omenie. Aduceți-vă aminte cum ați ajuns primar, domnul. Doamna Răsă, eu vă spun... Mi-e rușine că așa vorbesc, dar m-ați scos de acum chiar din... Pe data de 4 parvenit din mersul și pe data de 7 e imposibil. Cum e imposibil? 3 zile extraordinare. Consilierii sunt gata. Extraordinar, cel puțin trebuie să fie 3 zile înainte. Corect, bravo! 4 aprilie, asta peste o lună, mai mult de... 5-7, azi de ultima zi. Data de 4... Dacă consilierii au convenit la asta că sunt gata și pot să hotărască toate întrebările, este, de ce dumneavoastră nu trebuie să deschideți primăria? Pachet documente pregătit, e gata, tot este. Nu cum așa primăria satului să fie închiși, mai ales că a venit consilier. În primul rând e consiliul și pe urmă primarul. La ora 10, poftim. Convocat, convocat. Da, este dispoziție. Unde dispoziție? De ce atunci? Dispoziție se face cu zi înainte până la ședința consiliului. Domnul primar, asta se ține în lege. Cu o zi ne se face dispoziția. Ia nici mișinul ăsta aici. Îi spune în lege, scrie. Cu o zi înainte primarul face dispoziția, au convocare, au ședințe. Of, Doamne Dumnezeu. S-a mai schimbat. Nu, dacă legea cu mine, eu citesc articolul. Când îi trebuie, iar te schimbă. Asta e clar.
Dar să ignori chiar părerea consilierului domnului. Nu, nu te pute în coași să fie prezidentă. Secretarea consiliului se fac cu ceași verbal și gata, nu-l nimic. Dar ce să-mi țin pentru mine? Dar ce-i măta dacă azi? Păi, unul cât face, unul la tăți, el este mai scump din lui. Dar el este stăpânul satului și gata, s-a terminat aici. Țara satului, gata, el face vrei. Fiecare om are părere. El Constantian are dreptul ca fiecare om din sat. Fiecare Constantian are dreptul să se implice în toate problemele. Ce n-am dreptul? Ce dumneavoastră aveți dreptul? Noi am luat atunci, te-am propus, cum spune doamna Raia, te-am propus ca să avem un primar de treabă în sat, să găsească limba comună. Tot oamenii, după ce te-am pus în fotorie, și pus să-ți hotărăști întrebările tale personale și care să dă păi să o să le găsiți, o să le vedeți, o să le vedem toată lumea. O să le vedeți, o să le vedeți. O să le vedem toți. Nu nimic, o să le vedem. Să strânge funie la tard de acum. Chiar e să strânge funie de acum. Dumneavoastră închideți, nu închideți gura, la consilier închideți gura, dar cine? Secretara nu trebuie să vorbească, secretara trebuie să facă ceea ce zice primarul, dar nu normal așa, de-am neajuns. Oricare ședință au dreptul și consilierii să o convoace, fără permisiunea primarului, dacă primarul nu vrea. Și atât, asta spune legea. Păi eu am zis că nu vreau, nu v-am spus, s-o convocat. Nu, că noi acum vrem, acum Consiliu. Înseamnă că este necesitate să o facem urgentă. Asta e. De ce se numește extraordinară? Cuvântul extraordinar ce înseamnă? Nu că la 1 aprilie. Ședința se convoacă cu 5 zile înainte, dar nu cu o lună, domnul primar. Așa e ordinară dacă o facem. Azi în câte? Numai o lună în urmă. Dar azi în câte? Trei zile extraordinare. Dar mă numește pe data de 3 aprilie. Cât timp ies până la 3 aprilie? Câte zile sunt? Așa e ordinară deja. Da. Cu 5 zile. Ordinarul trebuie să fie la data de 3 mai. Am avut data de 3 februarie. Ordinarul. Dacă luăm la 3 luni ordinară, când trebuie? În lege să... Da, intervalul ce asta care procură, în momente care nu s-au spus ziua de azi. Este nevoie, de atâtea ori avem dreptul să ne convocăm. Așa spune în lege. Cu 3 milioane, cu 700.000 de lei, ce s-a făcut? Bun. La urmă urmei se putea de deschis și de discutat, așa cum am discutat data trecută, când trebuia să semnăm... Doamna Reisa, eu omul de fapt, că nu... Bine, domnul domn, dar dumneavoastră puteți să deschideți primărie, să întrebăm așa oamenii... Dar mâine în primărie să află oameni străini. Dar sâmbătă și duminică primar șede aici. Noi sistem, mă și puteți deschis, ce caută ei primii noaptea mea, ce caută ei? Normal, te aveam așa să zic. Eu sunt oameni străini în primărie. Am ea, răspunde așa. Domnul, asta nu e proprietatea dumneavoastră privată. La primărie așa noi avem așa o părțică. Ai pornit un lucru care... practic, întorsă consilierii contra... Luni, eu spre ce să vii în luni, să zic la ora 3 și atunci să găsesc motiv să... Bat la volan soie, cu nepotul pe stat merge, nu-i tot îți permite. Păi și el mai strașnic că noi înghețăm, dar restul lasă da. Cuzească. Stimați colegi, uitați-vă cum el s-a folosit cu noi. Domnul Nicolae, dar când s-a adus demersul, n-ați venit toți odată, a venit un om responsabil, s-a prezentat. Nu mai departe, o ținut întrebarea la control și omul a întrebat și am răspuns, domnul Nicolae, nu duc. Domnul Ion, îți iau scuze. Este secretar. Aici s-a demers, e a treilea demers. Au fost două anterioare, care tot dată a refuzat. În iulie? Nu în iulie. Dar tot e gata, cine a spus? Auziți? Tot e gata. Din luni vă spun, secretara Consiliului, Cristina, din luni, îi la sesie. Pe două este jurist. Lasă! Nu. În caz de lipsă secretarea Consiliului, Consiliul nu are drept să adopte că nu-i proces verbal. El special azi, pe dumneiei. Din funcție, de la serviciu, o eliberat-o, ca să nu șibă, că el nu te bază la nouă. Noi suntem gata, s-a fost secretară pe loc, proces verbal, și toate le-au adoptat deciziile. Dar primarul nu ne trebuiește în genere. Primarul nu are nicio treabă. El și-a făcut, secretară.
o alungată la serviciu, primăria a închis-o, pe noi ne-au blocat. А не заменимых людей нет. Кристину можно заменить. Да, шикарно. Вот корректно. А вем дрепту, кэ? У фос конкурсу, у фос президент дин сад, у фос нота зечки, фарти бун дин сад, у фос постура, что у меня не е, у меня им функции. Я на месте. Секретаря консилю гиди гидь, а сату луй. Да на примару персонал. Păi eu până amul nici nu-i bătem cap, credem că... Și dumneavoastră ei duce răspundere de toate deciziile. Nu nici nu trebuie să căutăm unul după altul, dar măi... Nu își îndeplinește obligațiunile, trebuie să o revocăm. Da, da, este, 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 atât este. Nu știu. Dar și tot n-a jucătorul nu vine considerat, că văd că am avut... Noi în cazul DAC putem să venim aici, bun. Data de 3 aprilie 2015. Stimați colegi, eu vă dau toate pachetele documente vouă. Domn primar, uitați foarte atent, pachetele documente. Aici. Acolo nu ia mai eu. Corespunde legii. Uite, fără că nu microfon, nu vă ascult. Da. Eu știu că nu... Slab, trebuie mult stilul să atingi ceva. E slab, dar... Nu ia râde în ajunul 8 martie, să râde din noi, să râde. Ia să râde. Doamna Raisa, dar ce să facem noi? Domnul primar are așa un băievoi duh, că noi suntem 15 și el puteți ne astupă. Nu, nu, până mă spate. Cum de ca mâns, cum de tot e drept. El e drept, dar băi, ce avocatul e normal, așa, este încă o dată, repet, de mii de ori a să repete, este o leacă de omenie, la urma urmei, dacă Cernavca nu a dovedit. Care, da, care omenie, într-adevăr, care omenie. Care stimă dacă mă tap pe noi, adă-i, așa ne chidănit. Este secretara Consiliului, care e în drept, nu că în drept, dar e obligată, ca să ne sună. Sigur, e mă, te-am următoare și vizit de mii să o, corect, da, bravo, bravo, băiat, bravo, bravo. Ședință. Podemiți la seaj gata, până la vremea credem. Dar stai. Chiar dacă și încălcăm legea, dar revocăm că nu avem încredere în dânsa. Noi legea încălcăm, nu judecată. Cum spun dumneavoastră, nu judecată. Asta așa sigur. Ca să avem judecată cu dânsa. Da, nu judecată. Codul muncii, nu, respectați codul muncii. O avertizăm pe urmă pedeapsă și pe urmă asta. Noi revocăm, lasă că e cât încălcate legea aici. Ia să duc judecata, respect procedura. Nu vorbiți voi. Hai să fim noi corect dacă el nu e corect. Nu dați în coași camera. Sigur că spre asta merge. Nu nimic. Și pățarii, hai mă că și prostavleai. Este eu, bămân. Cum să aștepți, așa ai dormi. Fiecare să aștepți, patul nu cum vrei. O să intrăm în primărie, o să ne felicităm, o să mai vorbim, să discutăm. O să ne prietenim cum am fost de la început. Domnul Ion, când vin azi pe care noaptea, au voie. Doamna Raicu, avem ocazie, dar nu mai sunt. Estimați colegi, dacă noi venim în primărie după ora 5 și primarul stau pe stau în primărie, îl dăm afară. Dar el va gândească, mai faci după ora 5 să stai în primărie până la 10 dimineață? Sau tot timpul băi mă sunt aici, stai în primărie. Și faci de la noapte, nu înțelegi. Dar vin mașini de la oraș până la 9-10 îi primești. Noi trebuie să ne primească. Asta că e după ora 5, asta nu poți să... După 5, veni și nu te-a primit. Nu. Azi! Uite, azi, poftim! Băi, oameni, băi, eu înțeleg, eu un lucru înțeleg. S-a provocat un lucru care nu e catastrofă. Eu am înțeles un lucru. Domnule, unul de seama, poftim. Nu o seama. Poate joc de consilier, de oameni. Mă tai nevoie de noi, mă de decizii. Adem, da, lăsați-vă, măi, poliția, poliția vizuale. Dar nu mai are rost.